Bine ați revenit la un nou videoclip. Deci v-am promis că o să fac turul chestiilor cu mâncare a lui Felix, adică aici din garaj. Pentru că fac acest videoclip deoarece o să le mut de aici. Ele înainte stăteau acolo, dar acum stau aici. Așa că da, să începem. Așa arată. Bun, să începem. Deci, aici este un lichiman, nu pot să scoperi cu... A fost un păianj în piele și acum mi-e frică. Bun, aici este un ambalaj de la Canvit, de la vitamine Canvit Immunity, pentru imunitate, da. Aici vitamine Canvit Dental pentru dinți. Aici Canvit Skin and Coat pentru câini, care este pentru blană și piele. Și aici sunt pentru imunitate cele pe care încă le mai am. Da, și aici sunt cele de la aici, care să nu le mai scot. Bun, aici am niște biscuiți într-o pungă de Haribo. Iar în punga asta, vai de mine, acolo este păianjenul. Aici, în punga aceasta de recompense, această cutie, de fapt, sunt niște chestii de rost. Felix, nu le mai scot că este păianjenul. Aici este o pungă de recompense Carni Love și recompense și vitamine, care este pentru imunitate puternică, cu cranberries, nu știu ce fruct este asta mai exact. Miroase super bine, așa arată. Și da, deci are miros bun. Bun, aici am două pliculețe care mi-au rămas de la cutia anterioară. Să Orlando. Felix iubește aceste pliculețe. Aici este o cutie întreagă Orlando cu 1200 de grame fiecare pliculeț, sunt 4 feluri. Aici scrie și cu ce. Astea le-am luat special pentru bunica mea să-l hrănească pe Felix. Așa, aici sunt boabe Nutraline. Aici nu este nimic, adică erau boabe, dar acum nu mai sunt. Aici stătea praful de calciu. Aici ce este? Aici sunt niște recompense. Și aici tot niște boabe. Bun. Mergem acum jos. Aici avem o linguriță de asta care se iau așa boabele. Lingurița cu care amestec. Aici pastă de dinți cu periuțe. Asta, care a primit-o Felix de ziua lui. Și mai sunt mai sunt încă două jos aici. Astea. Da, o să le aici. O să iau și periuța, așa spune acum. Aici sunt niște pungi de nevoi. Încă un set de pungi de nevoi. Și încă un set de pungi de nevoi. Astea sunt mai mici. Le-am luat de la MaxiPet, 8 lei 60. Așa, aici am o luminiță de asta când mă plimb cu el noaptea, pentru că de deseori mă plimb noaptea cu el. Nu prea luminează ziua. Are mai multe forme. Așa. Bun. Aici am asta pentru unde se pun pungile de nevoi. Un lanț de gât, nu mai scot. Șervețele umede special pentru animale, pentru câini, pisici și așa mai departe. Aici o botniță. Aici am așa un fel de ghiozănaș special pentru câini. Aici pun o pungă de un set de asta. Și pe aici scot și se poate la brâu sau la câine acolo, la ham. Aici am un păhărel în care de obicei îl folosesc. Aici am așa în asta cu Scooby-Doo. Așa niște recompense. Uitați-și pe Felix! Da, în fine. Ia Felix, hai că-ți dau și ție o recompensă. Nu cred că tu știți. Ia Felix. Și aici un pix, pentru că de obicei mai notez niște chestii la chestiile lui Felix. Mai departe, aici am un ham de la Wow Dog. Este un ham foarte bun și chiar vi-l recomand și vouă.
Aici este o chestie de asta de scanat în caz de îl pierd și persoana care îl va găsi, el va lua și va scana acest cod. Acest cod menține niște informații despre Felix. Wow, dog, așa. Asta luminează noaptea. Cam așa, e foarte bună. Aici am niște Pampers-uri de pâini. Felix nu le mai folosește, dar le am de mult. Așa, astea sunt din Ucraina. Și asta tot. Asta... Mai am mai multe chestii în cealaltă casă, dar nu le mai au. Și aici este o hăinuță de iarnă. Cam atâta aici. Cam atâta aici. Aici am așa, am o pungă de 1 kg de boabe rustican. Da? Ups, stop. Și aici are și beneficiile, nu are gluten. Fine. Și aici am 8 kg de boabe Nutraline și am notat cu acel pix, zicea 3 mai 2023, adică când am luat boabele. Astăzi este 18 iulie 2023. O ignorați pe aceștia, așa. Are foarte multe beneficii aici. Deci cam atât a fost cu acest arătare.